Salutare toată lumea și bine v-am găsit pe acest nou canal. Azi dubla 2. Salutare toată lumea și bine v-am găsit pe acest nou canal. Mă numesc Claudiu. Dumneavoastră puteți să-mi spuneți Claus, cine e aici pe YouTube. Și m-am gândit și eu să fac un cont de YouTube. Și ce să zic. Hai să începem. După cum vedeți, am un cont privat. Am niște braieri destul de buni. Dacă vreți vă arăt indexul. Acesta este indexul. Acum sunt la normal. După cum se vede, am avut la cucaracea. L-am avut și in gang. Deci, in gang nu vreau și niște ce gold am doar. Am doar 20. Job sahur. Bă, carama animator. Rainbow, pe cine am? 5 doar. Am avut la vaca, știu. Tipi-tropi. Ia diamond. Cine am avut? Numai 8. Nu-mi place diamondul. Așa. Bă, dar ce cu muzica asta de vlog? Hai să pun una mai bună. Am pus una mai bună. Sau, bă, nu, hai să lăsăm tot pe asta. Nu mai pun nimic. Lasă așa. Că e bună și asta. În fine, hai să vă prezint baza mea. Bă, și revenim când e ceva, știi, când e ceva și mai fain. Hai să facem noi acolo un challenge, un vlog. Cam atât a fost episodul, m-am prezentat. Să scrieți în comentarii, să dați like, să scrieți numele vostru și, na, hai, pa!